Seria Regăsirea puterii interioare, supra-solicitarea emoțională cronică, povara invizibilă care te stinge. Episodul 4. Limitele care vindecă. Cum înveți să nu mai porți ce nu-ți aparține? Limitele nu sunt ziduri, nu sunt agresivitate, nu sunt egoism, sunt declarații de demnitate emoțională. Până aici pot să merg fără să mă pierd. Mă opresc înainte să devin altcineva decât sunt. Asta nu e responsabilitatea mea. Nu voi mai purta ce nu mi aparține. Limitele sunt forma prin care sufletul își protejează lumina. De ce nu ai avut limite până acum? Nu pentru că nu ai știut, ci pentru că ai fost rănit. Ai învățat în copilărie că iubirea se câștigă prin adaptare. Ai învățat că e mai sigur să taci decât să spui adevărul. Ai învățat că nevoile tale sunt prea multe. Ai învățat că oamenii pleacă dacă nu ești cum vor ei. Ai învățat că rolul tău e să fii suport, nu om. Limitele lipsesc acolo unde ai vrut să fii acceptat cu orice preț. Limitele încep în interior, nu în exterior. O limită nu începe cu nu mai face asta, nu accept asta. Ea începe cu întrebări neașteptate de simple. Ce simt când cineva îmi cere asta? Ce îmi face bine și ce mă rănește? Ce mă obosește? Ce îmi ia energia? Unde mă pierd? Când nu mai sunt eu? Acolo se naște limita, în momentul în care simți diferența dintre tine și ce nu e al tău. Cum îți setezi limite fără să te temi că pierzi oamenii? Adevărul, cine pleacă din cauza limitelor tale nu ar fi rămas nici în absența lor. Limitele nu îndepărtează oamenii potriviți, îi dezvăluie pe cei nepotriviți. Când spui nu pot, nu acum, nu e responsabilitatea mea, oamenii maturi emoțional te înțeleg, oamenii echilibrați te respectă, oamenii potriviți se apropie, oamenii sănătoși rămân. Doar cei care te foloseau se supără. Și această pierdere nu e o pierdere. Limita fluxului emoțional, nu ai absorbit tot ce simte lumea. Ești epuizat nu pentru că ai avut prea multe emoții, ci pentru că ai purtat emoțiile tuturor. Înveți să spui, asta e a ta, nu e a mea. Pot să te înțeleg, dar nu pot să port în locul tău. Te ascult, dar nu mă pot sacrifica. Empatia mea are limite. Nu e lipsă de iubire, e iubire bine direcționată. Limitele rup ciclurile de epuizare afectivă. Limitele vindecă relațiile în care duceai dorul, relațiile care te consumau, dinamica salvatorului, hipervigilența, anxietatea relațională, sentimentul că ești responsabil pentru toată lumea. Limitele te readuc în tine, îți readuc energie, îți aduc claritate, îți aduc echilibru, pentru că limitele sunt granițele sănătoase ale sufletului tău. Adevărul final, limita este prima formă de iubire de sine. Nu te protejezi de ceilalți, te protejezi pentru tine. Limita spune, sunt important, spațiul meu contează, energia mea e sacră, mă respect prea mult ca să mă pierd. Și pentru prima dată nu mai duci lumea întreagă în brațe, te duci pe tine, iar asta schimbă absolut tot.